Fără blocaje rutiere, o zi fără claxoane și nervi la volan în trafic. Visul oricărui ieșan ar putea deveni realitate, însă abia de săptămâna viitoare. Săptămâna Europeană a Mobilității începe la Iași și își propune să diminueze aerul poluat din oraș. Cum? Promovând mersul pe jos sau folosind bicicleta și transportul public nepoluant. Campania Săptămâna Europeană a Mobilității are loc în perioada 15-22 septembrie. Proiectul În oraș o zi fără mașina mea, demarat de asociația EuroDEMOS, este cel mai important din cadrul Săptămânii Europene a Mobilității. Ziua de 22 septembrie este dedicată mersului pe jos, cu bicicleta sau cu mijloacele de transport în comun nepoluante. Pe toată perioada Săptămânii Europene a Mobilității se desfășoară activități care implică atât comunitatea locală cât și partenerii internaționali care au venit la Iași pentru a prelua acest model de bună practică. Ne dorim și promovarea Iașului, nu doar ca pionier la nivel european, ci ca model de bună practică și, dacă se poate, de ce nu, și aducerea acestui premiu al Săptămânii Europene a Mobilității la Iași. Săptămâna Europeană a Mobilității se află deja la cea de-a 7-a ediție organizată la Iași și este un eveniment finanțat de Comisia Europeană. Evenimentul de anul acesta promovează și alte subiecte, printre care cel legat de climă și de orientare turistică. Este un proiect singular la nivel european. Este singular tocmai pentru că este un proiect internațional și vin reprezentanți din încă 4 state pentru a lua ca model de bună practică municipiul Iași. Pregătim și evenimente publice pentru comunitatea locală cu participare internațională. Avem pe toată perioada derulării săptămânii, și anume în perioada 16-22 septembrie, o campanie stradală care are tocmai tema de anul acesta a săptămânii Aer curat pentru toți. Săptămâna Europeană a Mobilității se desfășoară concomitent și în alte 4 țări: Ungaria, Bulgaria, Italia și Germania.